iubiți frați și surori în Hristos Domnul, dragi prieteni și susținători ai Mănăstirii Ortodoxe Române, Sfânta Treime din Clinton, Michigan. Acum, la sfârșit de an, să venim în fața lui Dumnezeu și să-i mulțumim că ne-a păzit și ne-a ferit de toate relele lumii. În anul care, iată, ca aproape a trecut, Dumnezeu ne-a fost călăuză, pavăză și scut. Îți mulțumim, Doamne, pentru pacea sfântă ce ne învăluie mereu, de când te-am primit în viață ca stăpân și Dumnezeu. Mulțumim, Doamne, pentru îndurarea revărsată, zi de zi, peste lume, peste țară și peste ai tăi copii. Pentru apă, pentru pâine, pentru tot ce ai creat. Anul 2022, cu bune, cu rele, așa cum a fost el, a ajuns la final, iar anul 2023 își deschide porțile. Acum, la cum până dintre ani, să privim cu încredere și speranță, dar și cu responsabilitate fiecare clipă a vieții prezente. În noul an care vine, să învățăm să ne ferim de oameni care aruncă cu răutăți, oameni falși, oameni care se cred superior celorlalți, oameni care fac orice ca să facă rău altora, oameni care dezbină, oameni care îți zâmbesc în timp ce trimit răutăți spre tine. Oameni care cred că fără ei lumea va pieri. Oameni care nu merită să ridice ochii în fața nimănui, dar îl înjură chiar pe Dumnezeu. Oameni care cred că sunt mai presus de orice. Oameni care nu știu că sunt doar oameni, nu zei. Oameni care vorbesc cu ură. Oameni frumoși la chip și urâți la suflet. Oameni urâți la inimă și care merită să fie uitați de ceilalți. Oameni ce aruncă noroi peste tot ceea ce e frumos și luminos pe lumea aceasta. Oameni care se prefac buni și sunt mai negri decât întunericul. Să credem în Dumnezeu și să ne iubim unii pe alții, ca într-un gând să mărturisim, să fim mai buni unii cu alții. Să acceptăm că niciunul dintre noi nu este și nu va fi perfect decât Dumnezeu. Să încercăm și să vedem cum arată lumea cu noi buni și cum ne simțim după ce ne-am purtat cu ceilalți cu iubire. În noul an care începe, vă doresc din suflet să aveți parte de grija prea milostivului Dumnezeu de ocrotirea Maicii Domnului și de ajutorul Sfinților. La mulți și binecuvântați ani! Happy New Year!